Salutare tuturor, eu sunt Filip, iar astăzi am văzut că s-a băgat un nou mod, Chapter 1 Season 2, iar obiectivul nostru de azi e să vedem ce s-a lansat nou sau dacă facem noi, chiar să și facem. Chiar aș vrea să fac unul, dar acum să vedem și noi. Acum nu vă bazați pe mine că eu sunt slab. De obicei, și camping foarte nasol. Așa că nu știu ce să zic. Adică voi mă susțineți și asta apreciez. Așa că dați like, subscribe și rupeți, două. Nu o să fac. Bă, pingul e bun momentan. E bun pingul momentan. Da, nu fac mari speranțe. Asta a patra oară. Eu fi tot așa. Am închis toate videoclipul, dacă n-aveam timp. De ce și-a crescut brocolia? Vedeți șmecher? Unde să sărim noi? Cred că sărim... Da, cred că sărim aici. De 100 de ani în asta. O să băgat 3, 5 locațional. Acum o să mergem aici. Bărlog acolo, ne ascundem dacă avem nasol. În 2 minute o să mergem. E geală. Cred că se răsplată fornetul. De ce? Pentru că mi-a dat cel mai bun lucru din istoria. Trebuia un cam legendar de ăla, dacă știți. Dar e bun și ăsta. Un buș legendar și câteva. Un pump în comun, adică orice pump în comun. Fără la lanternă, pam. Nici să nu mă interesează ce de-abia dacă vine unul în fața asta. Nu, cine e șeful? E șeful, vai de cap să... Respectești. Și acolo. Dreptate? Nu știu dacă-i cred, dacă nu-i cred. Eu țin și o dăm înainte are ceva, mă trebuie să am toate să știu unde dau. Bă, Vino, piche, am dat piche să sunt buni, vino încoace. Atunci te rog dacă te știu, doar atât. Hai că deja avem un inventar forținit. Putem, avem un... Uite două pampurile astea cum stau în nostru inventar. Hai că s-a deschis. Pentru că eu și-a deschis. Nu vine. Oricum aici cred că s-a deschis.
mai produs. Nu? Nu știu. Nu mai știu. A fost era să el să fie stat în spate. Spărgăm tot, spărgăm. Bă, putem, mai avem niște materiale și cred că putem. Vă dați seama că deja a trecut și sezonul ăsta tot. Dar mai e foarte puțin și trece și sezonul ăsta tot. Bă, ce repede trec sezoanele în pod. Trec repede sezoanele în pod. Bă, fără spărare la sezonul ăsta nu mi fac. De început de sezon a fost mișto, dar pe continuare cu Gordi l-a băgat în mișto, dar după a luat-o cam exact. Dar mai crescut acum că a băgat modul ăsta. Bă, dar mai merge double pump-ul. Nu. Nu mai merge double pump-ul. De forță. Mă gândesc că poate nu mai merge și după zi. Poate să nu merge și iar vedeam un punct în masă. De am crăpături să ia. De trec că am cumpărat automat. De mă gândesc, nu aveam masă. Să am cu atâta crăpături. Am ajuns la zonă și acum pleierașul, deci pleierașul. Bă, deci cred că eu o să rămân, nu cred că o să fac încă, n-am dat de niciun pleier. Momentan și încă am buș. Mă vedeți? Cred că îmi vede doar și botele mele de la... Am și bote de la Dragonul Roșu. Cele mai forte bote. Freza, number one, o dăm cu ea, cea mai ca lumea freză. N-ai cum să nu zici că nu-ți place freza. Adică e freză number one, adică n-ai. Lepic, îl păstrăm, că, bă, frate-mi și, bă, când vezi epic și tactică, parcă ți-e greu, bă, să nu-l iei inventat. Nu, cred că îmi crește pingul să mă bat. Mai sunt 27 de playerași. Hai, putem să facem, putem, bă, putem. Am încercat de prea multe, deja. Nu cred că mai putem. Am luat box, stai. Deci nu știam de unde trage.
Era deasupra unul meu. Da, dăm redia ca meciul a decurs bine, dar nu știu, nu știam de unde tragi și mi-am dat târziu seama. Deci mai băgăm în cumei că nu se poate. Putem face win, doar că dacă dăm de niște renegei falși, îmi dau și eu seama. Unul meu și-a cumpărat tot bandă, nu doar ca să se joace aici, să zică bă, să moară 2-3 câini, aici am fost eu cri, da, cred că fix asta a zis show-ul meu. Când a văzut că s-a băgat în din raidul, îl cumpără ca să le dau șotron la populeți. Cred că fix asta și zis să moară 2-3 câini. Nu! Nu știu să ascult ușa. Se vede că jucătorul nu vede. De el măcar este așa. Ai fred de camin. Dai stop. Tot. Îi va de capul tău. Mi-a dat cu șandați. Așa unde sărim, cred că sărim tot aici. Da, cred că sărim, unde să zicem. Hai în Pleasant. Cred că dacă nu ne iese meciul ăsta, o să fiu smart. Bă, că am încercat de atâta timp, acum am venit. M-a bătut ăla că nu știam de unde e, că era deasupra ca ultimul. Nu mai zic ce ultim. O, măcar dacă erau 2-3 chesturi, dar nu un chest. Am ce fac o să dau o mână. Fix cu asta m-a bătut ăla. Sunt la mine, cred că. Deci cred că îl vedem și meciul ăsta. Doar că de data asta bate. Aveam gândit că dacă găsim la care mare benzinărie. Am găsit spargul. Hai, bună, noi cea mai puternică. Dar tu plăgă sunt să fie. Dacă aveam material, cred că-l văd, da. Ce-l vede? Ce-l vede, nu, dar eu îmi bau în găța. Iar în rest, nimica. Nici un fan, nimica, bă, frate, nimica. Deci, adică cam plăcit-o. Că nimica nu este... Asta. Acum ce să și facem? Vedem roleplay? Aveți doar pe mine, sper că până nu avem. N-am avut băut de nu, mai băgăm în sumeci că s-a fost prea rafi. Bă, frate, bă, dar mergem aici în locație. Mergem aici în locația asta. Meciul ăsta mergem aici în locație. Că m-am disperat. Nu, frate, trebuie să fac și eu un win. Nu se poate efectiv. Nu pot și eu să fac un win. Adică, serios, se bătaie de joc dacă nu pot win. Trebuie să facem, că știi cum îl băteam? Îl băteam instant, îl băteam. Dacă aveam pam, îi și dansam dacă aveam pam. Ce nervează. Ăsta e ultimul meci, dar dacă nici de data asta nu câștigam pe atunci, nu mai mult, pe atunci dau altă 4 instant. Nu, dau altă 4 instant, nici de primare, direct alte 4, da. Bă, nu stă câștigăm, că atunci nu o să fiu mai târziu, dar acolo în locul 2, ca să mă enervez. Sau măcar, da, win, dacă facem. Bă, a trecut chapter 1 sărăcii. Nu, suntem în chapter 1, sezon 2, nu în chapter 1. Hai, așa să bun.
la pădure să o tăiem. Da, oare în forne se schimbă? Ok, Crăciunul și vara, da. Toamna, primăvara? Că vă văd aici doar vară și iarnă. Maxim, dacă bagă și o toamnă acolo. Că în rest, nu prea nimic. Îl terorizăm. Cei cotoșați mai mare geam. Cu 6 viață. Și acum dacă vine unul să dea, în third party de la nici pentru eu. Dau altă parte la viață. Bă, da, i-am zis că mă dropez acolo. Acolo. Am plecat. Am uitat. Cum să pleacă de foarte 2 secunde. Mă, ce ăsta? Ăsta-i bunker adevărat. Stai să vă arăt eu bunker adevărat. Pam. Ăsta-i bunker adevărat. Și după mai bagi și un de ăsta. Ăsta-i bunker. Ce vezi? Ce n-arătat. Ce era? Păi i-am dat un pic și am gata, nu mai era bunker. Era bunker. Și a venit, l-am făcut ca bunker. Bă, știam că trebuie să dea mine și de asta nu l-am dat mine. Că trebuia să dea mine. Acum și când merg și m-am făcut cură. Bă, nu mergea să deschizi cu bigul în mână ușa. Avem să colindăm. Să ne dăm în boierinul să acasă, domn. Dacă nu copyright, domn, să mergem. Vom merge, nu? Voi, ce să rățiți, nu vom merge, mă? Mulțumesc. Și cum era să merg de la Colin? Că spărgeam, nu, să spărgeam tot. Că mă vezi, murim de la școală. Cred că nu vezi și știu dacă le-ai pus. Nu, asta nu cred că a fost să da. Maxim, plecăm să fugăm de la. Vai, de capul lui, plecăm să fugăm de la. Acum nu știu, cred că o să fie cam calm, adică, nu fie mai zi, adică că deja mi-ai săturat, adică tot. Da, de ce îmi pot să în gură. Așa, păi ce să fac eu? Deci, dacă îmi dă și mie mexican, Doamne ajută, dacă nu, am spart apă. Nu cât tare ciuperca asta. Bă, nu-i Mexic. Da, e ceva. Până mai bine. Mi-a crescut îmi bătea inima mai ceva ca la porumbel, bă, pentru că am avut un meci atât de stresant și bun, încât mi era și milă să închid acum filmarea. Deci, cred că
ăla, dacă se uită la acest videoclip, cred că o să spargă. Mă, nu. Pam, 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 pam. Nu te lăsa. Pam, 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 pam. Я напишу случайно. Пам. Ну, зелень. Скоро ты. Я там могу. Nu, l-am căstat să fie pe mine. Dacă îmi dă Reaper, eu doar mi-am dat hit. Dacă l-am de Reaper, e prost. Că nu i-am făcut nimic. L-am gândit la așa la. Deci omul meu pe când de Reaper doar pentru dictatura. La fel. Tot n-ar să mă pleci de bune așa, adică îmi da Reaper că sunt vai de sacul lor. Adică chestia și în fapt. Am să-mi dau mult meu. Bani. Ce mi-a dat? Mamă, ce mi-a dat? Mamă mia, ce mi-a dat? Te dă în cap. Te dă în cap. Cred că vreo 70 de ce dă în cap. Nu. Dacă pierd flutul ăsta, cred că da, o să-ți fac o să... Dar dacă nu... Hai, mă, ticina. Merge și așa. Merge și așa. Curvă, mare curvă printre ăștia. Pam! Cred că eu mi-am luat schemă. Eu mi-am luat schemă, mă. Eu mi-am luat schemă. Mai sunt 19 oameni. Dacă găsim și un spam legendar, cred că Dumnezeu va fost alături de noi, la noi de tome. Cine e, mă? Ia scarul ăsta. Bă, trebuia să fac minul ăla cu scarul, bă. Dacă mai țin că trebuia să fac minul ăla cu scarul. Tic-tac-tac, tem, tic-tac-tac, tem. Nu. Tic-tac-tac, tem, tic-tac-tac, tem. Ai, poate, nimeni și dăge. Dar nu mai știu cum era, în fine. Avem scară epică, asta contează. Bine, avem și niște grafici la arme, de asta zic că e copiat Fortnite. Am 3 bidoni, 4 miniuri, sunt blindat, 2 pampuri, un scar, nu orice scar, epic oricum scarul doar puțin, dar în fine și un pic, era așa, optic frate, da, eu stres până bat, pun așa și aștept. Pam, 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 pam și hai. Veniți, mă, haideți! Veniți! Mă, așa nu vin?